Și Axel la naveta. Astăzi o să vă arăt să vă puneți această viteză sau mai multe chestii cu această aplicație Pixel Skimmer de Spotpad. Intrăm pe ea, adică da, și faceți tot felul de chestii acolo și puteți să luați și alte chestii, adică puteți să luați și alte chestii, puteți să luați și alte chestii, nu numai această fetiță. Ok, eu o am pe asta, dar puteți să vă faceți și alta. De exemplu, adică puteți să faceți și alta. Stați un pic. Ok, deci vă trebuie această aplicație și când intrați pe ea, o să vă dea acolo tot fel de chestii. O să vă dea mai multe skin-uri și din Mario și voi trebuie să vă alegeți de acolo ce skin vreți. Și uitați, dacă apăsați pe el, o să vă dea, stați un pic. Nu mai vreau. Da, mă, stă mai așa. Dacă apăsați pe ea, vă dă asta și dacă apăsați aici, ea stă așa și dacă apăsați iar, o cade de jos de acolo și merge, adică se ridică, se face foarte, foarte șmecheră. Da, ia să apăsăm iar pe ea. Da, sunt multe chestii. Da, și aici vă alegeți alte skin-uri. Da, trebuie să dați pe ea și vă alegeți și alte skin-uri. Și da, a zis ceva, da, prea când cade zice ceva. Ok, la revedere, pa, pa, sper că v-am ajutat.